Din secretele istoriei, arma secretă a lui Ceaușescu, laserul lui Coandă. Schimbări în Cehoslovacia, primăvara de la Praga. Primăvara de la Praga a fost denumirea sub care este cunoscută o perioadă de libertate politică din Cehoslovacia, care a început în primăvara anului 1968, când a venit la putere Alexander Dubček și a durat până în 20 august același an, când Uniunea Sovietică și aliații săi din Pactul de la Varșovia, Republica Democrată Germană, Ungaria, Polonia și Bulgaria, cu excepția notabilă a României, au invadat țara. Sovieticii nu puteau admite ca o țară aflată sub influența lor să accepte pluripartidismul și comerțul liber. Toate acestea contraveneau ideologiei comuniste și mai ales erau în contradicție totală cu doctrina Brejnev. Doctrina Brejnev. Doctrina Brejnev a fost un model de politică externă sovietică, conform căreia se impunea suveranitatea și obligațiile internaționale ale țărilor socialiste. Leonid Brejnev declarase într-un discurs: când forțele care sunt ostile socialismului încearcă să direcționeze dezvoltarea unei țări socialiste către capitalism, aceasta nu devine numai o problemă a țării în discuție, dar și o problemă și o preocupare comune tuturor țărilor socialiste. În practică, sovieticii permiteau doar o anumită suveranitate limitată a partidelor comuniste, dar niciunei țări nu era permis să părăsească Pactul de la Varșovia, să deranjeze monopolul comunist al puterii în statele socialiste sau să compromită în vreun fel puterea și unitatea blocului răsăritean. Această doctrină presupunea că Uniunea Sovietică are rolul de lider al lumii socialiste și că ea își aroga dreptul de a defini socialismul și capitalismul conform intereselor proprii. Doctrina Brejnev a fost folosită pentru justificarea invadării Cehoslovaciei și înfrângerea primăverii de la Praga din 1968, dar și în cazul invaziei dintr-o țară nemembră a Pactului de la Varșovia, Afganistan, în 1979. Frica lui Ceaușescu. Este bine cunoscut că lui Nicolae Ceaușescu era mare frică de URSS, fiind convins că aceasta îl va înlocui de la conducerea României. De aceea a și reacționat atât de dur la invadarea Cehoslovaciei de către armatele Pactului de la Varșovia. Pătrunderea trupelor celor 5 țări socialiste în Cehoslovacia constituie o mare greșeală și o primejdie gravă pentru pacea în Europa, pentru soarta socialismului în lume. Este de neconceput în lumea de astăzi, când popoarele se ridică la luptă pentru a-și apăra independența națională, pentru egalitate în drepturi, ca un stat socialist, ca state socialiste să încalce libertatea și independența unui alt stat. Nu există nicio justificare și nu poate fi acceptat niciun motiv pentru a admite pentru o clipă numai ideea intervenției militare în treburile unui stat socialist. Și frica lui Ceaușescu nu era deloc exagerată. Astăzi se știe cu exactitate că urma ca și România să fie invadată de ruși și de aliații lor, și apoi teritoriul țării noastre urma să fie împărțit între Ungaria, Bulgaria și Uniunea Sovietică, din România mai rămânând autonomă doar o mică regiune,
ce cuprindea ceva din Oltenia și Muntenia. De aici și încercarea lui Ceaușescu de a deveni simpatic Occidentului prin anumite concesii. Este vorba de de zghețul început în 1965 și care a durat aproximativ 10 ani. Un geniu al ingineriei și al fizicii, Henry Coandă. Henry Coandă s-a născut la București la 7 iunie 1886. Henry Coandă a fost mai întâi elev al școlii Petrache Poenaru, apoi urmează liceul militar și își continuă studiile la școala de ofițeri de artilerie, geniu și marină din București. În 1905, Coandă construiește un avion-rachetă pentru armata română. Între anii 1907-1908 au urmat cursuri universitare în Belgia, la Liege și la Institutul Tehnic Montefiore. În 1909 se înscrie la Școala Superioară de Aeronautică și Construcții din Paris. Cu sprijinul inginerului Gustave Eiffel, Henry Coandă a efectuat experimentele aerodinamice prealabile și a construit primul avion cu propulsie reactivă, un avion cu reacție fără elice, numit convențional Coandă 1910. Între 1911-1914, Henry Coandă a lucrat ca director tehnic la uzinele de aviație din Bristol, Anglia, și a construit avioane cu elice de mare performanță de concepție proprie. În următorii ani se întoarce în Franța, unde a construit un avion de recunoaștere 1916, foarte apreciat în epocă, prima Sanie automobil propulsată de un motor cu reacție, primul tren aerodinamic din lume și altele. În 1934 obține un brevet de invenție francez pentru procedeu și dispozitiv pentru devierea unui curent de fluid ce pătrunde într-un alt fluid, care se referă la fenomenul numit astăzi efectul Coandă. Henry Coandă a revenit definitiv în țară în 1969 ca director al Institutului de Creație Științifică și Tehnică, iar în anul următor, 1970, devine membru al Academiei Române. Henry Coandă a murit la București pe data de 25 noiembrie 1972 la vârsta de 86 de ani. Ce spune legenda? Două zvonuri circulă din anii aceia strâns legate între ele. Aparent, nu Cehoslovacia ar fi fost ținta inițială a unei invazii, ci România. Folosind pretextul de a trece prin România o parte din tancurile necesare invaziei Cehoslovaciei, rușii ar fi ocupat însă România. Ceaușescu, datorită informațiilor primite atât de la serviciile secrete române, dar și de la cele evreiești, să nu uităm că România era singura țară comunistă care avea relații diplomatice cu Israelul, a putut reacționa la timp. Prin urmare, la încercarea de intrare pe teritoriul românesc a tancurilor sovietice, România a folosit o armă secretă numită ulterior laserul lui Coandă. Această armă ar fi topit tancurile sovietice, dar se spune efectul a fost atât de puternic și de necontrolat, încât au căzut victime și servanții tunurilor cu laser. Se spune că au fost distruse 21 de vagoane, încărcate cu tancuri și muniție de război. Ce spun anumite surse? Sub îndrumarea fizicianului de origine română Henry Coandă, în laboratoarele secrete de la Măgurele, s-ar fi lucrat la proiectul Instalația electronică de apărare antiaeriană și antisatelit. Prototipul nu a fost testat decât odată, deoarece imediat s-a produs invazia. Efectele tunului cu laser nu puteau fi controlate în totalitate și totuși el a fost folosit pentru a opri garnitura sovietică. Unii istorici spun că au fost două astfel de acțiuni. A doua îndreptată spre vecinii bulgari care se pregăteau să treacă Dunărea pe la ruse, pe podul prieteniei. Se pare că și garniturile feroviare bulgărești ar fi fost topite.
Conform unor alte surse independente, cu această armă ar fi fost volatilizate câteva tancuri și un avion sovietic în anul 1968, dezvoltându-se printr-un anumit procedeu o temperatură cuprinsă între 15.000 și 20.000 de grade Celsius, temperatură la care orice metal cunoscut pe atunci ar fi trecut din starea solidă directă în cea gazoasă. De aceea s-ar fi putut ca și materialul din care fusese construit tunul să nu fi rezistat, și de aici și victimele colaterale. Deci tunul nu putea fi ușor controlat. Tunul cu laser nu a fost singura opțiune. Nicolae Ceaușescu a ținut cu tot din adinsul ca România să dezvolte tehnologia nucleară. Într-un discurs ținut în anul 1984, Ceaușescu a dat să se înțeleagă că în curând România ar putea deține bomba atomică. Cert este că au urmat presiuni din partea Uniunii Sovietice, dar și a Occidentului, îngrijorat că o asemenea armă ar încăpea pe mâna unui dictator. Programul de fabricare a bombei atomice a fost închis oficial, definitiv, la presiunea Statelor Unite și a Rusiei, în anul 1993, dar cert este faptul că acesta era avansat, inclusiv la realizarea și a unui vector purtător pentru acest tip de încărcătură. Dar nu numai presiunile îl făcuseră pe Ceaușescu să renunțe la acest program, ci mai ales costurile extrem de mari și nesustenabile. Să ne aducem aminte că tot din lipsa banilor, dar sub pretextul păcii, Ceaușescu, prin intermediul unui simulacru de referendum, blocase orice dezvoltare a diferitelor arme militare. Pretextul era dezarmarea. Arme SF din recuzita Star Trek. Pe planșele inginerilor români s-a aflat și o armă fabuloasă pentru acele vremuri, și anume tunul ionosferic. Dacă a fost finalizat și folosit, nimeni nu știe cu certitudine. Această armă consta în anumite procedee și instalații prin care se creau atât în straturile superioare ale ionosferei, cât și în cele inferioare ale atmosferei, baraje de sarcini electrice. Arma nu putea fi detectată și anihilată de niciun sistem de apărare existent la acea dată și posesia ei ar fi putut pune România într-o stare extrem de favorabilă în contextul războiului rece. Conform unor foști lucrători, s-ar fi executat și câteva prototipuri. Ce s-a ales de ele după 1989, nimeni nu știe. Cât de adevărate pot fi aceste informații? Ce se știe cu precizie este faptul că la un moment dat Henry Coandă lucra la un proiect care se numea Romarm Teleghid. Dacă stăm să asociem cuvintele din denumire, am putea crede că proiectul, tunul cu laser, a existat. Energia puternică degajată de tunul cu laser se pare folosea un sistem de teleghidare care îi permitea, cel puțin teoretic, să localizeze cu precizie ținta pentru a nu se face pagube colaterale, ceea ce din anumite mărturii se pare că nu era fezabil. Ca argument mai putem aduce și naționalismul lui Coandă, care cu siguranță nu-și dorea o țară subordonată sovieticilor. Să nu uităm simpatiile din tinerețe ale marelui fizician. Deci nu excludem varianta că ar fi existat celebra armă. Cert este faptul că inginerii români sub bagheta lui Henry Coandă chiar au lucrat la proiecte militare secrete. Dilema constă în aceea că nu știm dacă au și finalizat proiectele sau nu. Și dacă le-au finalizat, ce s-a ales de ele în decursul anilor și mai ales după decembrie 1989. După un documentar de George Hodorogea.
1968, Rusia dorea să invadeze Cehoslovacia, fapt pe care l-a și dus la îndeplinire de altfel. Aspectul era unul foarte important pentru Moscova, pentru că astfel putea să mențină influența cortinei de fier asupra statelor din estul Europei, cu precădere asupra Cehoslovaciei, unde, de ceva vreme, se făcea simțit în societate un puternic aer de liberalism de proveniență britanică și vest-germană, prin apariția unui soi de echivalent, păstrând proporția vremurilor, de tineri frumoși și liberi ai zilelor noastre din România. La noi în țară, cu toate că regimul politic era unul comunist, Nicolae Ceaușescu manifesta o dragoste deosebită pentru România, nu de puține ori dovedindu-și această dragoste patriotică cu diverse ocazii și în multiple împrejurări. Chiar dacă Uniunea Sovietică era o forță incontestabilă din punct de vedere militar, Ceaușescu a fost singurul lider comunist de pe continentul european care a avut curajul nebunesc să se opună și să critique dur invazia sovietică a Cehoslovaciei. Mai mult decât atât, Ceaușescu a rostit un discurs, celebru și în zilele noastre, prin care a demascat manevra sovieticilor ca fiind una total greșită și necinstită și a ignorat alianța din care făceam parte, țările comuniste membre ale Tratatului de la Varșovia, care deveniseră implicit părtașe la invazie alături de URSS, fratele mai mare, neaprobând trupe românești care să participe la această acțiune de ocupare ilegală a unui stat suveran. Pătrunderea trupelor celor 5 țări socialiste în Cehoslovacia constituie o mare greșeală și o primejdie gravă pentru pacea în Europa, pentru soarta socialismului în lume. Manevrele strategice ale lui Ceaușescu au fost ingenioase și, desigur, chiar dacă azi, în virtutea zicalei după război, mulți viteji se arată, există o multitudine de limbrici care contestă atotștiutor, fără niciun temei, inteligența dictatorului. Acesta se baza cu siguranță pe ceva atunci când a avut tupeul să înfrunte marele urs de la răsărit, care genera tremurat de chiloți în cancelariile multora, inclusiv peste ocean. Pentru întotdeauna să se pună capăt amestecului în treburile altor state, altor partide. Nu există nicio justificare și nu poate fi acceptat niciun motiv pentru a admite pentru o clipă numai ideea intervenției militare în treburile unui stat socialist frățesc. Inițial, Ceaușescu a comandat o serie de parade militare prin care România își etala forța armată și prin care trebuia să-și transmită mesajul de nealiniere la ulterioarele eventuale intimidări ori acțiuni agresive pe care rușii le-ar fi fost clar tuturor că ar fi urmat să le întreprindă. Președintele sovietic de la acea vreme, Leonid Breșnev,
a și inițiat de altfel un plan prin care ar fi trebuit să pedepsească obrăznicia lui Ceaușescu de a-i se opune prin invazia României cu trupe rusești, dar, din fericire, acesta nu s-a produs pentru că, și aici intrăm pe tărâmul speculațiilor și zvonurilor, care susțin că armata română a întâmpinat forțele rusești la granița noastră de nord-est cu un laser uriaș cu care a reușit să topească ori să avarieze grav primele tancuri ale Moscovei pornite către noi. Autoritățile comuniste române de la acea vreme ar fi ținut secret evenimentul pentru a nu stârni polemică și rumoare pe mapamond, fapt ce ar fi creat de conspirarea tainei asupra teribilei arme, obiceiul de a-și arăta secretele, știm cu toții, nefiind în caracterul lui Ceaușescu. Dar despre ce armă era vorba? Din relatările puține și controversate, consemnate la un moment dat de cineva, ale doar câtorva oameni care au lucrat efectiv sau au fost martori la evoluția cumplitei arme, la a căror identitate și calitate nici nu se pune problema să se facă referire, reiese că această armă laser era montată pe un șasiu de tank greu și funcționa cuplată la o sursă de curent din rețeaua de transport național de electricitate, de unde, în momentul în care executa foc, consuma foarte multă energie. Acest laser a fost realizat în urma unui proiect ultra-secret al unui institut de cercetare în domeniu sau o instituție similară numită Romteleghid, rezultând o armă devastatoare care era capabilă să genereze pentru anumite intervale de timp temperaturi înalte concentrate într-o rază laser sau asemănătoare unei astfel de raze cu care România putea stopa la acea vreme orice invazie. Potrivit unor surse independente, cu această armă au fost volatilizate câteva tancuri și un avion sovietic în 1968, dezvoltându-se printr-un procedeu neclar nouă o temperatură cuprinsă între 15 și 20.000 de grade Celsius, temperatură la care orice metal cunoscut pe atunci ar fi trecut din stare solidă direct în cea gazoasă. În sfârșit, dacă această armă a existat cu adevărat, puțin probabil însă, nu vom ști cu certitudine niciodată. Poate cândva, așa cum s-a întâmplat și cu programul nuclear românesc, al cărui existență era contestată de mulți, vom afla realitatea.
Societatea comercială FAUR SA este un ansamblu industrial situat la periferia estică a orașului București, specializat pe realizarea și repararea de material rulant. Denumirea uzuală a locației este Uzinele FAUR. De-a lungul timpului, ansamblul industrial a fost cunoscut și ca Uzinele Malaxa sau Uzinele 23 August. Fabrica avea în jur de 20.000 de muncitori înainte de 1989, care munceau în 3 schimburi și produceau destul atât pentru țară, cât și pentru ei și familiile lor. Ansamblul de clădiri ocupă o suprafață ce depășește 90 de hectare. Acesta cuprinde laboratoare, hale, clădiri de serviciu, locuințe și altele, din care numai o parte sunt funcționale. Unele clădiri sunt declarate monumente istorice. Construirea uzinelor se datorează industriașului român Nicolae Malaxa, care a dezvoltat, începând cu anii 1920, ateliere de reparare și producție de locomotive. În anul 1921, Malaxa a cumpărat un teren aflat la periferia Bucureștiului și construiește acolo un atelier de reparații pentru locomotive, care primește numele industriașului. Proiectul este un succes, astfel încât fabrica se dezvoltă într-un ritm rapid. În 1928 se construiește prima locomotivă Malaxa, iar în următorii 5 ani se mai construiesc încă 100. Din anii 30, Malaxa demarează și alte proiecte, precum uzina de țevi Republica. După instaurarea regimului comunist în România, uzinele au rămas pentru un timp sub controlul lui Malaxa, simpatizat într-o oarecare măsură de către socialiști pentru sprijinul financiar acordat anterior partidului lor. Nicolae Malaxa a emigrat în Statele Unite ale Americii la finele anilor 1940. Începând cu anii 1960, ansamblului industrial Malaxa i s-au adăugat clădiri noi. Denumirea a fost schimbată în aceea de Uzinele 23 August. După căderea regimului comunist, uzinele au primit denumirea folosită și astăzi, FAUR.
Primele măsuri concrete de tranziție spre economia de piață, adoptate în primăvara anului 1990, au provocat rumoare printre muncitorii uzinelor. Până la căderea comunismului, despre șomaj citiseră doar în manualele de istorie și în articolele din Scânteia, care înfierau capitalismul până atunci. Acum, fantoma șomajului bântuia halele de producție ale fabricilor în care lucrau de o viață. La fosta uzină 23 august, repotezată FAUR, înaintarea spre capitalism aducea multă îngrijorare. Acesteia îi se mai spunea și Ministerul 23 sau uzina lui Tovarășu. În luna mai 1990, conducerea administrativă a uzinei FAUR din București se gândea să atragă investitori străini care, împreună cu statul, să asigure funcționarea unității și în capitalism. Perspectiva privatizării i-a îngrozit însă pe muncitori, obișnuiți în comunism cu siguranța locului lor de muncă. Din acest colos industrial au mai rămas azi doar ruinele, câteva mici amenajări comerciale de incintă ale unor întreprinzători, mai întreprinzători decât alții, și amintirile. Din păcate, soarta acestui complex industrial, căruia i-a fost batjocorită importanța strategică, nu este singulară. Mii de fabrici combinate de pe întreg cuprinsul țării, fiind pe rând defăimate, subcotate, furate și vândute sau dezmembrate, pentru a se elimina concurența pe care acestea le făceau produselor din Occident, omorând astfel încet și sigur populația României în favoarea prosperității populațiilor vestice din Orient și de peste ocean.